Bine ați venit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt, ca de fiecare dată, bucuroasă să vă am alături la o nouă lectură pentru următoarea perioadă și ultima de-al minteri a lunii iunie, perioada cuprinsă între 22 până pe 30 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și acum, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar celor care sunteți pentru prima oară aici pe canal, dacă eu vă urez oricum bun venit, dar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum haideți să vedem ce e important de știut pentru dragii mei din Scorpion, perioada 22-30 iunie. Ce este important de știut pentru voi? Și exact 3 cărți. Nici nu știu, le punem așa. Da? Bun. Avem Saturn, Lună și Soare. Ei, așa da. Dragilor, o mică întârziere, poate și din cauza unei incertitudini, unei indecizii, a unui capriciu, a unei îndoieli, dar totuși lucrurile se pare că duc la un rezultat bun. Dacă vorbim, nu știu, poate de partea asta a muncii, da? E posibil să fie un mic blocaj, un contratimp, o lentitudine, da? O perioadă în care încă așteptați ceva, parcă simțiți voi că pe planul ăsta al muncii, nu știu, parcă nimic nu avansează, parcă se întârzie ceva, da? De ce? Poate, nu știu, depindeți de alții, poate nu aveți încredere totală în voi și lucrul ăsta vă poate limita pe plan profesional, dar din câte văd eu aici cu 5, cu succesul, apare un soare, apar perspective bune, pot să apară un job nou, mai ales pentru cei care caută un nou loc de muncă. Maxim, aș putea să dau o marjă, știu că poate vi se pare mult, dar această carte vorbește un pic și de timp. În maxim 3 luni apare șansa asta, dacă nu sunt, e legat totuși de cifra 3. Poate să fie 3 săptămâni sau 3 luni, nu mai mult. Sau de ce nu, poate chiar 3 zile poate să fie. Cert este că în sfârșit încep să se termine problemele, poate la actualul job, sau poate chiar avansați. Ceva se termină într-o manieră bună pentru voi. Nu știu, dacă vorbim de bănuți, poate că e un mic blocaj acum și în care sunteți nevoiți să vă restricționați la multe lucruri financiare. Trebuie să aveți răbdare, este temporar această problemă financiară și ori ca să cu voi vreo imprudență pe partea asta banilor care v-a îngreunat un pic situația financiară, dar se pare că lucrurile într-un final se vor rezolva și veți reuși poate să vă și protejați anumite bunuri. Dacă vorbim de viața sentimentală, aici avem posibil o relație destul de dificilă, tensionată, în care parcă tot ce încercai parcă nu-ți ieșea. Da? Să faci ca relația asta să funcționeze. Exista aici o comunicare foarte superficială, o lipsă de sinceritate în relație. Dar totuși văd aici că sunt șanse să vină liniștea. Sunt șanse să vină o anumită armonie în relație.
Ce este interesant pentru cei singuri? Dragilor, voi în această perioadă aveți mari șanse să vă găsiți sufletul pereche. Acel suflet care să simțiți voi că vă completează, într-adevăr. Asta după o perioadă în care ați avut asta singuri, ați avut această senzație foarte puternică de, nu doar de singurătate morală, ci și fizică, care și asta cred că a fost o singurătate mai mult impusă de voi. De ce? Pentru că ați fost foarte indeciși la un moment dat, cei singuri. Dar uite că încet, încet lucrurile par să se rezolve. Și cum am mai spus, țineți cont de 3 zile, 3 săptămâni, maxim 3 luni. Bun. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental în perioada 22-30 iunie? Să vedem. Și avem un rege de bâte, avem un 10 de... Aici e rege de bâte și aici e 10 de spade, 4 de cupe, moderația, surpriza perioadei. Haideți să le și clarificăm. Un moment, mi s-a stins lumânarea. Am făcut magie, s-a aprins lumânarea, hai să le clarificăm. Hai să clarificăm. Regele de bâte pentru dragii mei din Scorpion, perioada 22-30 iunie. Clarificăm regele de bâte, te rog. Pentru dragii mei din Scorpion, clarificăm 10 de spade. Sunt foarte multe, hai să mai încercăm. Clarificăm 10 de spade. Clarificăm 4 de cupe. Clarificăm 4 de cupe, te rog. Interesant, aici avem zodia săgetător, zodii de foc. Clarificăm moderația. Să știți că în mare parte și tarotul cam aceeași energie. Clarificăm surpriza perioadei, te rog. Bun. Haideți să vedem. Dragii mei. Așa. Pe partea profesională avem un rege de bâte. De unde provine el? De la roata destinului. Se pare că avem ceva de care tu vei profita, mai ales cei care aveți și ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător. Deci cu atât mai mult. Veți profita din plin de o anumită schimbare care apare la muncă. Că e chiar și o restructurare, că ceva care îți aduce ceva mai bun sau care îți aduce poate un job în alt domeniu. E o acceptare a unei șanse neașteptate care vine ori printr-o colaborare nouă, ori printr-un proiect nou față de ce făceai până acum, ori pur și simplu îți dai seama că trebuie să fii flexibil și mai ales atunci când apar situații noi pe nepusă masă, cum ar fi schimbarea locului de muncă, mutarea într-un alt oraș sau afli de o ofertă mult mai bună în altă parte. Ce îmi spune acest rege de bâte? Îmi spune că vei fi foarte determinat, vei fi foarte încrezător în forțele tale și foarte coordonat. Așa că deciziile voastre în domeniul ăsta al muncii vor fi foarte hotărâte, ai viziune, ai capacitate să iei decizii curajoase în situații chiar dificile. Acum, dacă voi nu aveți nicio legătură cu aceste zodii de foc, aș putea să spun că există un personaj care chiar
să, cum să spun eu, să vă ajute, să vă determine să luați inițiativă, să vă motiveze, chiar să vă inspire, da? Și să vă dați seama că de fapt aveți capacitatea să ieșiți din situații dificile, din situații care poate până acum v-au blocat. E cineva care vă susține și care apare, ca să zic așa, la momentul oportun. Pe partea banilor, în schimb, avem, așa cum bine am văzut, v-am spus, se corelează foarte mult energia oracolului Belin cu ce ne spune tarotul. Pe partea banilor avem un 10 de spade. Încă sunteți răniți. Ceva s-a întâmplat aici. A fost o situație de... Sunteți frustrați, sunteți dezamăgiți și poate unii dintre voi chiar aveți tendința să vă agățați de ce a fost bine într-un trecut financiar. De ce au apărut poate niște pierderi, niște cheltuieli neașteptate, puteți pierde, poate ați pierdut o sumă de bani, o investiție sau poate ați încheiat o colaborare financiară care nu e atât de benefică, să zicem. Sau s-au pierdut niște resurse care, din păcate, nu mai pot fi recuperate. Acum, acest 2 de cupe, în această situație, aș spune că voi ați fost prea generoși. Nu că de aici vine acest 10 de spade, de la acest 2 de cupe. Voi ați fost prea generoși, v-ați bazat prea mult, poate pe partenerii voștri, pentru când era vorba de bani, poate pe cercul vostru intim, iar uneori nu negociați suficient și rămâneți cumva în dezavantaj. Ideea aia, prefer să asta e pierd, doar să stau liniștit. Dar de aici a dus la acest 10 de spade. Dar din câte vedem aici, cam mai mult sau mai puțin la fel au spus cărțile, cumva lucrurile se vor rezolva, adică va fi o perioadă totuși scurtă sau destul de scurtă de timp. Aici avem pe relație un 4 de cupe, 4... Deci, haideți să vă spun, am 4 de cupe care se clarifică tot cu un 4 de cupe, o regină de bâte și un 6 de monede. Regina de bâte vorbește din nou de zodii de foc, berbec, leu, săgetător. 6 de cupe vorbește de ceva karmic. Dragilor dragi, la voi, cei care vă aflați într-un cuplu, dat fiindcă se repetă de 2 ori 4 de cupe, spune că există o nemulțumire emoțională la voi. E ca și cum o stare de aia de lasă-mă ca să te las. Parcă nu te mai satisface nimic. O lipsă de inițiativă, un blocaj. Dar nu este orice fel de blocaj, este un blocaj afectiv, sentimental. E o problemă care persistă de ceva vreme. Faptul că se repetă de 2 ori 4 de cupe, asta îmi spune că problema nu e trecătoare, problema nu e acum. E o stare care deja s-a cam instalat în voi. Totuși, această regină de bâte îmi spune că există atracție, există magnetism, există dorință. Poate chiar lângă voi, poate partenerii voștri, există cineva puternic, cineva care are încă foc, are inițiativă, are prezență. Puteți fi și voi, dacă aveți lună, Venus sau poate chiar ascendentul zodii de foc, berbec, leu, săgetător, sau este cineva alături de voi care poate sau nu să aibă legătură cu aceste zodii. Cert este că este totuși cineva care încă are această energie de foc și nu e în starea voastră de lehamite, de ușor, să spunem așa, dezinteres. 6 de monede în această situație îmi vorbește totuși de un echilibru, un schimb, ca să zic așa, un schimb de energie între voi,
în care unul dă, celălalt primește. Da? E un compromis tacit, un sprijin care apare în interiorul relației voastre. Așa, per general, aș putea să zic că e într-adevăr o stare de blocaj emoțional, o stare de nemulțumire, dar în același timp, să știți, apare ceva din exterior, ori din exterior, ori intern, care cumva vă reactivează interesul și pune problema, această problemă a echilibrului. Ce fac? Merită să continui sau nu? Acum, eu aș spune că relația voastră în această perioadă intră într-un proces de evaluare cu acest 6 de monede, în care unul dintre voi își va pune întrebarea: Doamne, primesc cât dăruiesc? Că sunteți voi, că e perechea voastră, asta rămâne la latitudinea voastră. Ce este important, că această regină de bâte nu e cineva pasiv. Este ceva sau cineva care va reaprinde interesul și care poate avea legătură cu zodiile de foc, așa cum am mai spus. Așa că situația chiar poate să ajungă într-un punct în care să trebuiască să decideți. Să decideți care, cine, cum, cât dă mai mult, cât primește. Cei care sunteți singurei, voi aveți moderația. Zodia Săgetător poate să rezoneze cu voi. Este clarificat, ce să vezi, cu judecata. Cu judecata. Interesant și aici. De ce? Pentru că voi în această perioadă încercați să evaluați o relație pe care ați avut-o cu ceva timp în urmă, să învățați, să vedeți ce lecție importantă poate ați avut de învățat, să vedeți ce a mers, ce nu a mers, în așa fel încât în viitorul apropiat deciziile voastre să fie unele cât mai bazate pe experiența prin care tocmai ați trecut. Alții, în schimb, e posibil să rămâneți blocați. Blocați într-o relație din trecut, regrete vis-a-vis de o relație din trecut și în felul ăsta să evitați relațiile noi de teama, dar dacă o să se întâmple la fel. De ce? Pentru că de unde provine această teamă? Tocmai din judecata, un alt arcan major important, care eu aș spune că se încearcă să folosiți oarecum următoarea perioadă în așa fel încât să vă echilibrați viața asta emoțională, să fiți mult mai atenți pe lucrurile care vă plac vouă, pe dezvoltarea asta voastră personală, pe un hobby care vă place. Încercați să căutați acele relații cât mai liniștite, cât mai echilibrate, fără multă dramă, fără conflicte constante, da? E lecția pe care trebuie să o învățați, de fapt, din experiența trecutului și să nu rămâneți blocați în ea. Care este surpriza? Vai, aici avem yin și yang, aici avem pozitiv și negativ. Surpriza perioadei o aduce diavolul, zodia Capricorn și marele preot, zodia Taur. Ei, dragilor, aș spune că e o surpriză destul de serioasă, cel puțin din punct de vedere energetic, dar și foarte clară ca mesaj. De ce? Există o anumită obsesie, există o anumită atracție puternică aici. Nu știu, vis-a-vis de un lucru, de o persoană, de o relație, de o situație. Aici, cumva, mi se vorbește, mai ales pe plan sentimental, de o dependență emoțională foarte puternică, chiar sexuală, față de cineva. Tentații, relații, conexiuni foarte intense, dar destul de complicate, care pot apărea în această perioadă. Niște legături care vă este relativ, cel puțin, foarte greu să vă rupeți.
Totuși, de unde provin toate aceste lucruri? De la Marele Preot, de la o structură foarte rigidă, de la un contract, poate, de la o instituție, de la o căsătorie, de la genul ăla de moralitate de a face ceea ce este corect. Eu aș spune că e o legătură intensă, bazată pe atracție, pe atașamente puternice, care intră într-o zonă de, să zicem așa, într-o zonă de oficializare, într-o zonă de asumare și de respectare unor reguli. Orică o relație intensă devine mai serioasă, o legătură complicată care ajunge la o decizie oficială în final, sau pur și simplu o situație de obsesie, de atracție obsesivă care trebuie clarificată printr-un angajament serios, prin reguli mature și serioase. În afară de asta, aparte de acest lucru, apare o, cum să spun eu, este ceva care nu mai poate fi ascuns sau nu mai poate merge haotic, dar trebuie clarificat, trebuie bine definit. Așa că ori se vor pune limite clare, ori se asumă o anumită relație, ori se ia o decizie serioasă într-o situație foarte intensă. Și energia este una, de asta spun, energia chiar este una foarte intensă, care nu mai poate rămâne la nivel de joc sau de ambiguitate. Ai, lasă că merge și așa, sau e o situație sau o relație care intră într-o zonă de asumare, de reguli, de decizii foarte clare. Că există tentație puternică, desigur, dar asta se transformă în a-ți asuma și a decide în mod oficial. Pe de altă parte, dacă vorbim de bani, de ce spun acest lucru? Pentru că toată lumea când vede diavolul fuge. Dar diavolul de fapt nu ne vorbește doar de... este ca un semnal de alarmă care ne trezește, da? Dar totuși pe partea bănuților să știți că nu este atât de negativ pe cât ar părea. E posibil să primiți o ofertă sau să vină lucruri, situații care să vă aducă o plăcere imediată. Ori că reușiți să vă cumpărați ceva care aparent, mamă ce bun este, și după aia îți dai seama că e un lux inutil la care voi trebuie să fiți atenți. Pe de altă parte, puteți intra în tot felul de situații financiare în care, într-adevăr, puteți câștiga ceva rapid acum, dar după aceea lucrurile devin un pic mai riscante. Imaginați-vă acest lucru. Banii nu i-a făcut nici Dumnezeu, i-am făcut noi. De ce i-am făcut? Cine se spune din punct de vedere spiritual că de ce am făcut banii? Că până la urmă cele mai nenorocite lucruri pe lumea asta se fac din cauza banilor. Ura, invidia, gelozia dintre oameni vine din pricina banilor. Da? Când spui, m-a pus ăla cu coarne să fac cu tare, nu, el nu ne pune în niciun caz. Profită din plin de slăbiciunile noastre. Asta e cu totul și cu totul altă mâncare de pește. Deci, vedem bine surpriza. Deci puteți avea, dar păstrați niște reguli, încercați să urmați, cum să spun eu, lucrurile pe care le-ați făcut până acum. Dacă ați fost prevăzători, dacă atunci când ați investit, v-ați făcut, ați întrebat vreun specialist, da? Mai ales dacă e vorba de bani și de bănci. Da? Așa că nu este în tot timpul ceva rău, poate să fie ceva de bine, dar cu măsură și cu precauție. Haideți să vedem care sunt mesajele pentru voi, dragii mei, din Scorpion. Perioada 22-30 iunie. Ia să vedem că nici n-a vrut să se întoarcă.
cheia. Avem numărul 1, 5, 6 și 15 și spune așa: noi începuturi, noi direcții și aventuri care te așteaptă, așa că pregătește-le să lași în urmă trecutul. Cheia. Ceva se deschide pentru voi, dragilor. Vedem și cu această carte a succesului, chiar dacă lucrurile la început sunt destul de tulburi, totuși se pare că cu un pic de atenție, cu un pic de prudență, cu un pic de răbdare, treceți marea, ca să zic așa, și chiar puteți beneficia de lucruri bune, de schimbări de direcție bune și de noi începuturi. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această ultimă perioadă de iunie, așa că eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.